venit la Cetatea Sărbătorilor. Această înregistrare care avem este chiar imediat după tabără, la o zi după tabără. Vom avea un timp minunat, vom avea câteva înregistrări de la câțiva fii, despre cum a fost în tabără, cum a fost timpul, ce Domnul a lucrat în ei. Vom avea și câteva cântări, un timp de laudă și închinare minunat, cu alți fii foarte minunați, după care fratele Michael va avea o înregistrare scurtă, un mesaj foarte scurt. Vă iubim foarte mult și suntem atât de bucuroși că v-am întâlnit anul acesta la tabără. Sunteți minunați! Rămâneți alături de noi! Să-L sărbătorim, să-i cântăm cu toți, Domnului unim de slavă. Să-L sărbătorim, să-i cântăm cu toți, Domnului unim de slavă. Să-L lăudăm, să-i cântăm unim de slavă. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Sărbătorim, să-i cântăm cu toți, Domnului unim de slavă. Să-i sărbătorim, să-i cântăm cu toți, Domnului unim de slavă. Să-L lăudăm, să-i cântăm unim de slavă. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 dragostea ta de Tată prin noi se revarsă spre toți fiii tăi. Dragostea a fost turnată în inima noastră prin Duhul Tău.
noi se varsă spre toți fiii tăi. Dragostea a fost lunată în inima noastră prin Duhul Tău. Tată scump ești, dragostea mea, nimic nu poate a ne separa. Toți fiii tăi, una cu tine sunt în închinare, una cu tine în Duh. Tată scump ești, dragostea mea, nimic nu poate a ne separa. Toți fiii tăi, una cu tine sunt în închinare, una cu tine în Duh. Fii preamărit, fii lăudat, fii proslăvit, fii glorificat. Fii preamărit, fii lăudat, fii proslăvit, fii glorificat. În închinare, una cu tine în Duh. În închinare, una cu tine în Duh. În închinare, una cu tine în Duh. Deci kind of imediat, nu? Ok. Bun. Hai că învățăm planul. Mai spune la cameră că începem. Fraților, Hai, începem. Vrednic ești de cinste și închinare, Tu ne-ai înviat cu tine, înălțăm numele Tău. Vrednic ești de cinste și închinare, Tu ne-ai înviat cu tine, înălțăm numele Tău. Ce mare ești și ce mari minuni faci Tu, și în tine noi trăim și una suntem în tine. Ce mare ești și ce mari minuni faci Tu, și în tine noi trăim și una suntem în tine. Te arătăm azi lumii, ești viu în noi, și prin moartea Ta pe cruce, viață nouă Tu ne-ai dat. Te arătăm azi lumii, ești viu în noi, și prin moartea Ta pe cruce, viață nouă Tu ne-ai dat. Iisus ești Domn, Tu ești Domn cu adevărat, Tu ești Domnul domnilor, Tu ești viu astăzi în noi. Iisus ești Domn, Tu ești Domn cu adevărat, Tu ești Domnul domnilor.
Domnilor, Tu ești viu astăzi în noi, Iisus ești viu în noi, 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 ce mare ești și ce mari minuni faci Tu, și în Tine noi trăim, și una suntem în Tine, Iisus ești Domn, Tu ești Domn cu adevărat, Tu ești Domnul domnilor, Tu ești viu astăzi în noi, ești viu în noi. Cerul declară gloria celui înviat. Suntem în El, moștenitori ai vieții Lui. Cerul declară gloria celui înviat. Suntem în El, moștenitori ai vieții Lui. În veci de veci ești Tu, privind în El pe tron. Cu Tine noi ședem la dreapta Tatălui. În veci de veci ești Tu, privind în El pe tron. Cu Tine noi ședem la dreapta Tatălui. Împărtășim puterea învierii Lui, justificat prin slava Lui acum trăim. Împărtășim puterea învierii Lui, justificat prin slava Lui acum trăim. Ești Tu, veci ești Tu, privind în El pe tron. Cu Tine noi ședem la dreapta Tatălui. În veci de veci ești Tu, privind în El pe tron. Cu Tine noi ședem la dreapta Tatălui. Mă bucur foarte mult că am putut să fiu în tabără anul ăsta și pentru mulți dintre voi v-am cunoscut de anul trecut și pentru cei care nu v-am cunoscut a fost ca și cum vă cunosc deja. Este
pentru că oricum suntem din tată, ne-a născut el și așa dragostea lui am simțit-o și noi și știu sigură că și voi ați simțit pentru că este o dragoste care ne unește pe toți în tata. Pentru mine a fost o tabără foarte deosebită și știu că vor fi tot așa mai departe, una mai mult decât cealaltă. Când am văzut așa mare creștere la toți, de anul trecut și acum, și este așa, și noi ne uităm la noi și nu suntem la fel cum am fost acum 6 luni, 3 luni și Tata ne descopere tot mai mult din totul care este El în noi și creștem toți împreună, că asta este și am văzut unitatea când creștem, că creștem toți dintr-o dată și am văzut, m-a zidit foarte mult și mărturiile voastre și noi avem și noi la fel de așa de bucurie mare să vedem cum El lucrează în voi și da, de-abia aștept să aud mai multe și să vedem ce face Tata tot mai mult, că ne duce din glorie în glorie și asta e transformarea care o avem noi și mai mulți fii la slavă. Well, greetings from California. Vă aduc salutări din California. I went to camp last year for the first time, Am mers anul trecut în tabără pentru prima dată, my wife and I. eu și soția mea, We had an experience that changed our lives, și am avut o experiență care ne-a schimbat viețile. changed our relationship. A schimbat relația noastră. We've been married 30 years, Am fost căsătorit de 30 de ani, but because of camp last year, dar din pricina taberei de anul trecut, we now both know that we're sons, acum știm amândoi că suntem fii and we feel like we're just starting our first year of marriage. și simțim ca și cum am începe primul an al nostru de căsătorie. It's changed our relationship A schimbat relația noastră, by bringing unity and oneness aducând unitate între noi, on so many levels. pe atât de multe nivele. It's given us a patience we never had for each other, Ne-a dat o răbdare care n-am avut-o niciodată unul pentru altul, that's wrapped in love. care este înconjurat în dragoste. What I got out of camp this year Când am plecat din tabără anul ăsta, was an expansion of that, asta a fost o continuare a experienței de anul trecut, but more than that, dar mai mult de atât, or along with that, sau împreună cu asta, the family of God that came together am văzut familia lui Dumnezeu care a venit împreună was so knit together. și a fost atât de bine țesută împreună. The love of God was so thick Dragostea lui Dumnezeu a fost atât de groasă and so rich și de bogată and so undeniable și atât de nu puteai să o negi. It was like we were living inside of a revelation Ca și cum am trăit în mijlocul unei descoperiri continue. that we mounted up with wings like eagles, Că ne înălțăm pe aripi ca de vulturi. and we're all starting to fly. Și toți începem să zburăm. That's what I got. Asta am avut să vă spun. Thank you. Pentru mine, tabăra de anul acesta a însemnat o conștientizare a revelației pe care o aveam, că de fapt vin din cer. Și ăsta e locul locuinței mele. Acolo trăiesc eu și de acolo sunt pe pământ pentru o vreme. Și că nu e nevoie să mai pendulez între cer și pământ, ci că pot să rămân în cer și să trăiesc de acolo. De acolo umblu, de acolo biruiesc, de acolo sunt în pace, în continuă pace. Și mă aștept la o perioadă de creștere, o perioadă deosebită în viața mea, pe care o simt în Duhul meu că a început. Și cum zice în psalm, în locașul tău totul strigă slavă, mă aștept să umblu din slavă în slavă și din bucurie în bucurie.
Pentru noi tabăra de anul ăsta a însemnat foarte, foarte multă viață care vine dinăuntru. Dumnezeu de o perioadă Dumnezeu ne-a ținut foarte mult în a înțelege că toată viața vine dinăuntru și nu ne luăm hrana din exteriorul nostru, nu ne luăm învățătura din exteriorul nostru, ci tot ce avem vine dinăuntru de la El. Și când eram în tabără, joi dimineața, la închinare, am simțit dragostea lui Dumnezeu care a venit, am simțit-o cum m-a luat în brațe și m-a strâns și mi-a zis: eu sunt tatăl tău, eu sunt dragoste, eu sunt credincios și o să am grijă de tine. Și a fost așa de fain că vineri, când am început clasa, lecția care o aveam cu grupa, Michael a început exact cu aceleași cuvinte: crezi tu că tatăl tău care e dragoste și care e credincios nu o să aibă grijă de tine? Pentru mine a fost așa cumva o confirmare a faptului că el rămâne credincios și vă încurajez să vă încredeți în el, pentru că el ce a început în voi duce la bun sfârșit și toată viața care deja a început să fie în voi, ea vine dinăuntru și vine din Tatăl vostru. Și ce ne-a arătat Dumnezeu e că El e tăticul nostru, nu e tata nostru. Noi nu avem o relație cu El separare, suntem fiii Lui. Și El se comportă cu noi ca un tată bun. Nu e un tată care e undeva departe și eu sunt undeva aici jos și El undeva sus, ci El tot ce a făcut prin Iisus a fost ca să ne facă copii al lui Dumnezeu și El să fie tăticul nostru. Și El, ca și tătic, ne duce prin viață și ne crește în fiecare domeniu cu drag. Nu cu răutate sau cu altceva de genul ăsta. Hello. I'll just put a clip with him. Like all of a sudden. Am I ready for me? Yeah, you're right. This is what camp is about, some new life that we all gained when we were there, and I was so grateful to be there. It was an opportunity for God to do some work and introduce us to each other and to the new ones who will be sons, or our sons, and will know it soon, as we all do. Thanks so much for having the camp. Mulțumim tare mult pentru că ați avut tabăra, ați organizat-o. Despre asta e tabăra, de fapt. Dragostea lui Dumnezeu manifestată între noi, nu? Viața nouă între noi și dragostea lui în noi, în fiecare. Hey, another year in beautiful Romania. You guys have such a wonderful place here. Încă un an în frumoasa România, aveți un loc atât de minunat aici. And what I'm most excited about is that our time is so short, we won't be able to enjoy it so much. Ce mă entuziasmează așa tare că este pentru că timpul nostru așa de scurt, nici nu avem timp să ne bucurăm atât de mult. But where we're going to is so much better than anything here. Dar unde mergem este cu atât foarte frumos, mult mai frumos decât ce avem aici. You know, one of the things that I came to realize at our camp this year was Ce am realizat la tabără în anul acesta este că that many people don't know the word as good as they think they do. mulți oameni nu știu cuvântul așa de mult cât au impresia că îl știu. Now let's take a particular scripture that talks about going on to perfection. Să vă dau un exemplu de scriptură care spune mergând înainte spre desăvârșire. Now that alone, to most people, is like, perfection, how can I be perfect? Doar scriptura aceea, dacă stai să te gândești perfecțiune, cum adică să fiu desăvârșit, perfect, cum adică? But to God, every son is already perfect. Dar pentru Dumnezeu, fiecare fiu este deja desăvârșit. So as you see yourself as a son of God, then you have to see yourself through His eyes. Deci tu cum te vezi, fiul de Dumnezeu, trebuie să te vezi prin ochii Lui. So the word says, let us go on to perfection. După cum spune cuvântul, să mergem dar înainte spre desăvârșire. Not doing certain things. Să nu mai facem anumite lucruri. Not laying again a foundation of continually repenting over your sins. Să nu mai punem iar o fundație, un fundament al pocăirii continue de faptele moarte. Different doctrines about baptisms.
sau anumite doctrine despre botezuri. And there's one that has to do with eternal salvation. Sau este chiar una acolo, în înșiruirea aceea, care vorbește despre salvarea eternă. Now, you know, as a son of God, that you're saved. Ca și Fiul de Dumnezeu, tu știi că tu ești mântuit, ești salvat. And so we don't need a doctrine about salvation anymore. Nu ne mai trebuie o doctrină despre mântuire, despre salvare. See, the thing is, as a son, we're specialized. Ca și fii, noi suntem specializați. We have a specific call from God to do a certain thing while we're here on the earth. Avem o chemare specifică de la Dumnezeu să facem un anumit lucru când suntem aici pe pământ. It's basically the same thing that Jesus had when he was here. Este de fapt ceea ce Domnul Iisus a făcut când El a fost aici. You remember, he had to look past the cross, past the pain, into the joy that was going to come as he went through that cross. Știți cum scrie acolo că El s-a uitat peste cruce, peste durere, ca să intre în bucuria care era pregătită înainte. So not laying again any kind of a foundation or concerning yourself with a foundation about eternal judgment. De exemplu, să nu mai pui încă o dată un fundament sau să te concentrezi asupra judecății eterne, de exemplu. Now, sons, listen carefully. Fiilor, ascultați cu atenție. Don't get involved in theological debates. Nu vă angajați în dezbateri teologice. People want to argue with you about how can a person lose their salvation? Oamenii vor să certe cu tine, să facă tot felul de dezbateri. Cum poate cineva să-și piardă mântuirea? Or can this person that's in this religion, become a son and still stay in that cultural religion and yet not worship the way they did before, but know that they're sons? Sau cum poate cineva care este într-o anumită religie să devină fiu și totuși să rămână acolo? Tot felul de dezbateri de genul acesta. Well, consider this. So, The Jews were called by God, iudeii au fost chemați de Dumnezeu. and when the Lord showed up, they rejected him. Când a venit Domnul, l-au respins. And so he turned himself to the seed that's out in the whole rest of the generation of people on the earth. Și sămânța a mers în toate celelalte de generații care sunt pe pământ. Because right in the middle of those crazy cultures out there, Că chiar în mijlocul acelor culturi de tot felul, we're his sons. noi suntem fii, acolo unde suntem între neamuri împrășteați. And so in the resurrection, he drew them all together. În înviere îi adună pe toți împreună. So as a son here on the earth, we're doing like Jesus. Ca și fii aici pe pământ facem ca Isus. As it's written, the Son of God was made manifest. După cum este scris, Fiul omului s-a arătat Now, it's revealed to him and revealed through him to the world. ca să fie El manifestat și prin El lumii, For the purpose of bringing many sons into glory. cu scopul de a duce mulți fii la slavă. So as you come to the realization, the reality of sonship in your own soul, Cum vii și realizezi de înfierea ta că ești Fiul de Dumnezeu în sufletul tău personal, the Holy Spirit will lead you in the exact same way. Duhul Sfânt te va conduce exact în același fel. You're not going to the cross, you've already been there. Nu mergi iară la cruce, deja ai fost acolo. But you're seeking out for other sons. Dar ce faci? Te uiți și cauți alți fii. Now, interesting that Jesus, many times when he was speaking, Interesant, Iisus de multe ori când vorbea, he made a little statement that kind of put everything in a small, little, narrow path. a făcut o afirmație care a pus totul într-o cale așa îngustă. He said, let him who has ears to hear, hear. Cel ce are urechi de auzit, să audă. And I noticed almost 20 years of my life coming back from heaven, I could hardly find anyone that had ears to hear anything that I had to say. Mi-aduc aminte după 20 de ani, în timpul la 20 de ani după ce am venit din cer, abia găseam pe câte unul care măcar să aibă urechi să audă ce îi spuneam. Okay, so let's take for example that what God has done for you, you know. De exemplu, ce Dumnezeu a făcut pentru tine știi. Nobody can tell you otherwise. Nu poate să spună nimeni altfel. You know that you know that you know it was your father and that you're a son. Știi că tatăl tău este tatăl tău și că tu ești un fiu de Dumnezeu. The people that don't have ears to hear, Oamenii care nu au urechi de auzit, okay, I don't blame them nu îi judecăm, because no one can come to the Father except through the Son. pentru că nimeni nu vine la Tatăl decât prin Fiul.
You remember Jesus said, nobody can come to me except the Father reveal them. Și Iisus spune, nimeni nu vine la mine decât dacă Tatăl îi descoperă și l-atrage. So most everybody in the Christian community has some revelation that Jesus died on the cross for their sin. Aproape toată lumea din comunitatea creștină are ceva revelație că Iisus a murit pentru păcatele lor. But not everybody has come into the quickening of the life. Dar nu toți aceia au venit la realizarea la a avea viață din la un cuvânt, de exemplu. And that quickening is His life in you. A cuvântului care spune că este viața lui în el. You know you're a son, you know it's Christ who's alive in you. Tu știi că ești fiu, tu știi că este Hristos care este viu în tine. And He reveals to you the Father. Și el ți-l descoperă pe Tatăl în tine. See, the Father has a relationship with sons. Știi, Tatăl are relație cu fiii. So, as we move on to perfection, Cum mergem mai departe înainte spre if desăvârșire. you remember a couple of weeks ago when I shared about the path of righteousness, Dacă țineți minte 2 săptămâni în urmă, am vorbit despre calea neprihănirii. when we first started, we are looked all the way to the throne. Când am început de la început, ne-am uitat tot timpul la tron. And we believe that word that says that we're seated with Christ. Și am crezut acel cuvânt care spune că suntem așezați împreună cu Hristos. So then, along this pathway, our souls get changed. Și de-a lungul acestei cărări neprihănirii, sufletele noastre sunt schimbate. Not everyone, by the Father, is drawn to Him. Nu oricine este atras de Tatăl spre El. Most are drawn to Jesus on the cross. Cei mai mulți din ei sunt atrași de Isus la cruce. It's God that brings the increase of the seed of life in a person's heart. Este Tatăl acela care aduce creștere seminței vieții veșnice în inima cuiva. So if someone doesn't have any ears to hear what you're sharing with them, Deci dacă cineva nu are urechi de auzit să audă ceea ce împărtășești tu cu el, consider this. gândește-te la lucrul acesta. The Father didn't quicken them to hear. Tatăl încă nu i-a deschis mintea și nu i-a descoperit lucrul acela ca să te poată auzi. So there, because they are beloved and they're saved, Dar pentru că sunt mântuiți și sunt prea iubiți de Tatăl, just have mercy on them. ai milă de ei. Now, I do something that maybe will help you when somebody starts trying to argue with me about some kind of doctrine. De exemplu, când vorbesc cu oameni și oamenii încep să se certe cu mine despre doctrină și așa ceva, vă dau un exemplu ce fac eu practic. And you almost get frustrated trying to explain to them. Aproape ești super frustrat în fel, încerci să explici și numai nu pricepe. And so you complete your understanding and you give it to them, hoping that they're going to understand what you're saying. Îi explici în așa fel foarte frumos să înțeleagă și ai speranța că el înțelege ce îi spui. And it's like a can of worms to that person. Și e ca o conservă aceea de viermi pentru persoana respectivă. One little worm pops up and is asking these questions. Și vine un vierme care iese afară și întreabă aceste întrebări. So you speak the truth and the worm disappears, but then another worm pops up. Tu spui adevărul și aduci scriptură și cuvântul viermele acela dispare și altul iese din conservă. So basically, a lot of times when people ask me some kind of theological question that has nothing to do with any reality of sons, De obicei, când cineva mă întreabă o întrebare teologică care nu are nimic de a face cu realitatea de a fi fiul de Dumnezeu, I'm discerning whether they really want to know the answer or they're just trying to contend with me about something. discern înăuntru meu dacă ei chiar caută adevărul sau doar vor să se certe și să îmi dovedească mie ceva. And, from time to time I've gotten into communication with them that wasn't so necessarily peaceful. Câteodată mă mai angajez în comunicări cu ei care nu sunt neapărat pașnice. And during this camp, the Lord gave me an increase. Dar Domnul în această tabără mi-a dat o creștere. To not necessarily pull out the sword of the Spirit and chop away at them. Nu neapărat să scos sabia Duhului și să rup tot, But to just simply say, ci doar simplu să le spun, I don't know the answer to your question. nu știu răspunsul la întrebarea Maybe you ta. should talk to your pastor. Poate ar trebui să vorbești cu pastorul tău. And they would have a surprise because they're thinking they're drawing you into some kind of striving. Și dintr-o dată sunt foarte surprinși pentru că se așteaptă să te tragă într-o conversație de aia la cuțite. Yeah. Now, this is something I can tell you absolutely true. You remember now, I don't need to tell you anything but the truth.
Trebuie să vă spun ceva absolut adevărat și țineți minte, nu vreau să vă spun nimic altceva decât adevăr absolut. I've been here for 47 years on the earth as a son. Sunt pe pământ de 47 de ani ca și fiu. Been involved in every area of Christian ministry that there is. Am fost implicat în toate domeniile religiei creștine care există. I'll tell you one thing that happened, and I think my friend Steve Byros was with me. Vă spun un lucru care s-a întâmplat și am aici pe prietenul meu, Steve Byron. We were down at this heathen festival on the coast of California. Eram pe coasta Californiei la un festival de ăsta păgân. And they had all the streets blocked off, and all of these people just drinking and partying, everything in this street festival. Și în acest festival toate străzile erau Old Town blocate. Festival. Toate străzile erau blocate în orașul cel vechi acolo și toți beau și se îmbătau, se distrau de numai. So we built a coffin, you know, one of those coffins. It's just a funny looking old cowboy coffin, painted it black. Și ce am făcut? Am construit un sicriu, așa ca la cowboy, dacă țineți minte, l-am vopsit în negru. And had all these real tall guys like Steve carrying this coffin. Și am avut câțiva bărbați așa înalți ca și Steve care purtau acest sicriu. And as we would walk through this crowd, now this is a big crowd, and like they had a group of musicians here and a group of there. I mean, it was just a big crowd, like 4 or 5 blocks long in the city. Erau o mulțime atât de mare și aveau muzicieni și tot felul de gălăgie mare și ei treceau cu acest sicriu printre ei. And so what we would do, we walk about 5 to 10 meters. Mergeam cam 5-10 metri. Everybody would stop, set the coffin upright. Ne opream toți și puneam sicriul drept. All the people moved out away from us. Toți oamenii se dădeau la o parte de lângă noi. And we started preaching. Și începeam să vorbim. The wages of sinners death. Plata păcatului este moartea. They were all expecting somebody to pop out of the coffin, you know. Se aștepta toată lumea să iasă cineva din sicriul acela. So we got about maybe 100 meters down. Probabil am mers cam 100 de metri prin acea And we had mulțime. stopped several times. Și ne-am oprit de câteva ori. And all these demon spirits that were with this big street party, Și toți acești demoni care erau cu această petrecere de they stradă, started getting really stirred up and screaming at us and stuff. au început să fie tare ațățați și au început să țipe la noi. And then all of a sudden, this policeman on a horse comes riding through the crowd. Și deodată vine acest polițist pe un cal, intră prin mulțime. So, okay, you guys follow me. You're going to get out of here right now. Zice, voi mă urmați chiar acum și vă scot de aici chiar acum. Yeah, that was a lot of fun. A fost distractivă treaba. And that's one thing I learned, to have a lot of fun. We went to another deal up in Portland, Oregon. Și am învățat să ne distrăm prin treburile astea. Am fost o dată în Portland, Oregon. And what it was a convention. Și ce a fost acolo era o Now, convenție. this convention, all these people had booths. They would pay money to have a desk and a booth, and they'd be selling their stuff. La aceste convenții, toți cei care veneau își pregăteau așa o masă cu doi pereți între, nu știu cum îi spune exact, chioșcuri micuțe și își prezentau ce produse aveau. And this actually was called the Psych Convention. Și convenția asta era, cred că era, îi spunea psihologică sau ceva de genul ăsta. So you had all these people in there that had all kinds of gizmos that would help them find the spirits. Și fiecare chioșc de acela era în direcția te ajuta să găsești cumva calea spre anumite spirite și pace să-ți găsești interioară și mai departe. Witches and wizards. Tot felul de vrăjitori și de All of these crazy people. toți oamenii ăștia nebuni. Tarot card readers. Tot felul de îți dădeau, cum? Ghicitori, îți citeau în cărți, Fortune tellers. îți spuneau viitorul în palmă. A couple of hundred of them in this big Câteva convention. sute la această convenție. And we bought a booth and we set up our booth. Și am luat și noi, am închiriat un chioșc și noi și ne-am pus acolo. And so they opened up the convention and all of these people came in. Au deschis convenția și toți oamenii aceștia au venit înăuntru. And we had a couple of sisters and a couple of brothers at the booth. Și noi aveam acolo câteva surori și câțiva frați de-ai noștri la chioșcul nostru. And people would sit down and say, you really have a different spirit. What do you got? Și veneau oamenii, se puneau lângă noi și zice, voi aveți alt duh, ce aveți? And tell them about the Lord. Și le spuneam despre Domnul. And one of the sisters went over, and there was a lady there that was a fortune teller. She had kind of dressed up like a fortune teller. Și una din surorile noastre a mers acolo la una din ele care spunea viitorul. Oh, young lady, do you want me to tell you your fortune, your future? Și zice, o tânără, vrei să spun viitorul?
No, but I'm going to tell you yours. Și zice, sora noastră, nu, dar pot să-ți spun pe al tău. You need to receive the Lord Jesus Christ or you're going to end up in hell. Zice, trebuie să primești pe Domnul Iisus Hristos, dacă nu o să arzi tare în iad. Now, 15 minutes after that, 15 minute după lucrul acela, the convention had only been open for 3 hours. convenția s-a deschis abia de 3 ore. The guys that were in charge of the convention came to us, gave us our money back, and told us we had to leave right now. We are of a wrong spirit. Cei care au organizat toată convenția au venit la noi, ne-au dat banii înapoi și au spus, voi trebuie să plecați chiar acum, că voi aveți un duh greșit. So, what you know as a son Și știi ca și fiu, is absolutely true. este absolut adevărat. And the things that we share with you are true things. Și lucrurile care le împărtășim cu voi sunt lucruri So, adevărate. just for your own well-being, Pentru binele vostru. don't get into conversations with people about stuff that's not important. Nu vă angajați în discuții cu oamenii despre lucruri care nu sunt importante. I don't care if all the Mormons get saved or don't get saved. Nu contează că toți mormonii sunt mântuiți sau nu sunt mântuiți. That's not our problem. Aia nu e problema noastră. No, God knows who He's going to get saved. Tatăl știe pe cine Holy mântuiește. Spirit's working on people on the inside. Duhul Sfânt lucrează în interiorul lor. So what am I doing here on the earth? Ce fac eu aici pe pământ? Care I'm just treaba? looking for you De fapt, ne uităm pe voi. and trying to help you find others. Și să vă ajutăm pe voi să găsiți pe Because alții. the more of us can come together, Pentru că cu cât venim mai mulți din noi împreună, the more that life can flow right out through us into the earth. știți, viața aceea ca în clepsidră curge mai mult pe pământ. And when there's enough of that there, Și când este suficient acolo, then you're going to hear the archangel shout. o să auziți strigătul îngerului și trâmbița. And you're going to be feeling the presence of the Spirit like you never felt Și before. o să simțiți prezența Duhului Sfânt cum n-ați simțit-o niciodată. So much so that when you quit thinking you're feeling, you're going to be looking at a glorified body. Și dintr-o dată te uiți și o să vezi trupul tău glorificat. And off the earth we go. Și plecăm de pe pământ. Hallelujah. Aleluia. So, God bless you. So great to see you and hope to see you again soon. Dumnezeu să vă binecuvânteze, așa de bine să vă văd și vă vom vedea în curând. Don't forget, this week we're going to be in Cluj on a Friday night and a Saturday, and I think you already have that information, but if you want to come in, bring some friends in, somebody. We're just going to get into more of the Father's love for us. Nu uitați, săptămâna aceasta vom fi în Cluj și vineri seara, sâmbătă dimineața, sâmbătă seara vom fi într-un loc. Puteți merge pe cetateasărbătorilor.com și vedeți exact adresa și orele. Aduceți prieteni și cunoștințe și vă vom întâlni acolo. Vom avea un timp minunat. I'm mentioned somebody to push the button. Și vom opri acum. And that's it. We love you. Vă iubim tare mult. Bye. Bye.